Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod Wines of Romania podcast. Sunt Marinela Ardelean, iar în următoarele minute vă invit să descoperiți o frumoasă poveste a unei familii care a crezut și cu atât mai mult având în vedere planurile de viitor, investește în producția locală. Este vorba despre Delta dintre sate și astăzi alături de mine este Mihai Ionescu. Mihai, bine te-am găsit! Mulțumesc foarte mult de invitație, Marina, bine te-am găsit și eu. Este vorba de o afacere locală, o afacere de familie, pe care noi ne chinuim din răsputeri să o dezvoltăm, să o ducem la un nivel de afacere integrată, să spun așa, să atingem oarecum cam tot ce putem din ce avem deja acolo, să fructificăm, să zic așa, cât mai mult din ce avem acolo. E adevărat că este un podcast dedicat proprietarilor de crame, producătorilor și celor care activează în lumea vinului în România, preponderent. Dar vreau să vă spun cum am ajuns să-l cunosc pe Mihai și mai ales de ce l-am invitat astăzi aici să împărtășească povestea frumoasă pe care o are și cu siguranță este și multă muncă, nu doar parte frumoasă, dar o să povestim mai multe imediat. Am avut o deplasare ieri împreună cu Crina Doluțe Florea și cu soțul ei Rareș la Delta dintre sate, cu vinurile pe care ei le produc, vinurile de la domeniile Averești, și mi-au spus, Marinela, neapărat trebuie să cunoști această poveste la o oră de București. Și am zis cu mare drag, mai ales că e vorba despre o afacere de familie, produse de calitate, produse locale, și am ajuns ieri la tine, Mihai. Și când a început Mihai să ne povestească, să mă degust produsele pe care ei le produc, cu atât mai mult am aflat că distribuie produsele lor, o parte dintre ele și în cantități limitate și la Carrefour, cărora le mulțumesc pentru că sunt alături de Wines of Romania podcast și de întreg proiectul Wines of Romania. Așadar am zis, nu se poate să nu închidem noi frumos un circuit. Vinul de la Avereș l-am avut, l-avem. Produsele, pentru că ieri am gustat nu doar pește, ci și produse realizate cu peștele de apă dulce pe care voi îl propuneți. Am zis, Mihai, neapărat să aflăm mai multe și inclusiv lucruri utile pe care consumatorii de produse de calitate ar putea să beneficieze în urma acestui dialog. Cum s-a născut povestea afacerii voastre? Povestea, practic, s-a născut acum, să zic mai bine, de 28 de ani, pentru că fratele meu este puțin mai mare decât mine. Practic, bunicii mei sunt din comuna unde se află Delta dintre sate și mergând vara la bunici, vă dați seama că n-aveam cum să nu mergem și la pescuit, fiind doar la câteva sute de metri de casa bunicilor. Noi mergeam toată ziua la pescuit, ne întorceam seara obosiți cu ce prindeam sau ce nu prindeam, pentru că așa e în pescuit. Și practic am prins foarte mult drag de bălțile respective. Dar din păcate, plecând de la bunici și crescând, nemai având timp să ajungem să vedem cum s-a dezvoltat zona, am ajuns 20 de ani mai târziu să vedem aceleași bălți pe care noi am copilărit într-un stadiu de degradare foarte ridicat. Practic, dintr-o salbă de lacuri, dintr-o deltă dintre sate, care avea în acte 500 de hectare, am regăsit doar vreo 250 de hectare funcționale, restul bălților erau, să spun așa, oarecum scoase din uz, din cauza faptului că, bineînțeles, nu s-a investit acolo absolut deloc. Și a rămas doar o epavă, dar o epavă care merita resuscitată, pentru că, în primul rând, a fost vorba de pasiunea noastră pentru zona respectivă și mai apoi, ultimul lucru în ideea de a prelua bălțile a fost dorința de a face profit. Pentru că genul ăsta de business e un business în care rezultatele din punct de vedere financiar se văd în timp. Așa este. O afacere de familie, cine mai este implicat? Fratele meu și mama mea.
practic noi trei ne ocupăm fiecare cu direcția lui, câteodată ne și completăm, de fapt mereu ne completăm, pentru că, repet, este un business care necesită foarte multă implicare și foarte multă atenție. Toată lumea mă întreabă ce este cel mai greu în acest business. Peștele este sub apă. N-ai de unde să știi dacă a crescut, dacă e bolnav, dacă mai este acolo, pentru că ne lovim de diferiți braconieri natural și mai puțin natural, și de asta este nevoie de o intervenție permanentă acolo și câteodată nu facem față de unii singuri pe fiecare segment de care ne ocupăm. Mihai, am o curiozitate, având în vedere că cineva de la Carrefour mi-a șoptit ceva ieri. Fratele tău cu ce se ocupă în afară de... Fratele meu mai are un business foarte frumos, foarte drăguț din punctul meu de vedere. Are prima fermă și cred că singura, chiar și în acest moment, integrată de rațe din România. Practic crește boboși de rață, îi duce la nivelul de rață de consum și ulterior face produse din rață, de la piept de rață, pulpe de rață, rață întreagă, tacâm de rață, până la piept de rață afumat și alte produse puțin mai ridicate din punct de vedere al valorii comerciale. Este extraordinară povestea familiei tale, Mihai, și nu doar pentru succesul extraordinar pe care îl aveți cu Delta dintre sate, ci și complementaritatea pe care ați identificat-o și sunteți atât de tineri, și tu și fratele tău. Destul de tineri pentru business-urile pe care le dezvoltăm și încercăm să le dezvoltăm în continuare, dar nu suntem singuri. Bineînțeles că avem la ambele societăți foarte mulți oameni care ne sunt alături și care oarecum împreună reușim să dezvoltăm și să aducem până la urmă produsele astea în rafturile Carrefour și, bineînțeles, pe mesele românilor. Ce înseamnă să ai un business de succes astăzi? Din punctul meu de vedere, în primul rând, un business de succes trebuie să fie un business apreciat de omul care îți consumă businessul respectiv, indiferent dacă vorbim de prestări, servicii, producție sau alte nișe de business. Odată ce businessul tău este apreciat de consumatorul businessului tău, atunci este clar un business de succes. Și asta ar fi targetul pe care ar trebui să-l caute fiecare om de afaceri. Nu cred că am fi găsit un loc mai bun pentru podcastul nostru, în afară de peisajul absolut super pe care îl aveți voi la Delta dintre sate. Ne aflăm aici la The Great Hill, unde mâncarea și vinul sunt puse atât de frumos în valoare și aproape în exclusivitate produse locale. Așadar, întrebarea mea este cât se poate de naturală. Cum se integrează sau cum integrați vinul în activitatea voastră? Și precizez că sunt în dealul mare. Da, corect. Ne pică vinul în cap. S-ar spune asta e vorba noastră. Noi suntem foarte aproape de cramele din zona dealul mare, mai puțin de 15 minute. Într-adevăr, noi în momentul de față nu avem deschisă pe partea de Horeca, nu avem deschis niciun business pe partea de Horeca. De fapt, acolo am vrea să mergem să fie finalitatea pasiunii pe care o avem acolo și lucrurilor pe care le dezvoltăm acolo, să reușim să facem un restaurant cu locuri de cazare pe malul Lapei, unde familiile se pot plimba și cu bărcuța, se pot relaxa la un picnic, pot veni la restaurant să mănânce, pot găti singuri, dar mai ales pentru copii, să se reunească și cu partea de natură, să vadă exact de unde provin produsele pe care le consumă și acolo vrem să insistăm pe complementaritatea dintre vinurile cu care ne mândrim chiar și noi din zona dealul mare și, bineînțeles, toate vinurile din România și produsele locale pe care le dezvoltăm noi acolo. Pentru că în zona noastră nu suntem doar noi, sunt alți producători locali care fac brânzeturi, avem producători locali care fac pui de țară, pui crescut natural, adevăratul pui bio, dacă mă întrebați pe mine, și multe alte produse. Vrem cumva să mergem exact pe nișa de restaurant, de fapt, sau pensiune, să-i spun așa, în care tot ce mănânci să fie produs la mai puțin de 5 km, adică să mergem pe lanțul super scurt. Kilometru zero. Fii-te, Mihai, care este soiul tău preferat? Schihara, bineînțeles. Nu pot să mă dezic nicio secundă și ți-am și povestit că prima oară am cunoscut Schihara la Roaini și de atunci nu pot să nu recunosc că l-am zăpăcit pe Rareș, pentru că atunci mi se pare că avea și o problemă cu stocurile, pentru că se vindea produsul tractor și a spus: Rareș, te rog frumos să mai pui și mie pe dreapta, mai pune și mie pe dreapta, că vreau să am pe stoc.
Pentru cei care nu sunt familiari cu Crina și Rareș, Rareș se ocupă de partea comercială a domeniilor Averești și totodată este și soțul Crinei. Sunt absolut superbi amândoi. Corect. Noi ne-am cunoscut, nu știu dacă ți-am spus, noi ne-am cunoscut la grădinița copiilor noștri, ei sunt colegi de grădiniță și a fost așa o chimie extraordinară între noi ca și părinți, mai ales când eu i-am adus prima oară zacuscă lui Rareș și el mi-a adus prima sticlă de vin și a zis, mamă, perfect, putem să ne și cu scrim, că noi putem să trăim foarte bine împreună, fără doar și poate, nu mai avem nevoie de nimic, tu ai vin, eu am mâncare, este complementară treaba. Ce părere ai tu de brandul de țară? Brandul de țară, în momentul de față, am observat cel puțin în ultimii ani că se pune foarte mult accent de brandul de țară, cel puțin în zona de retail. De asta noi avem o colaborare foarte bună cu Carrefour, atât pe partea de rațe, cât și pe partea de pește. Chiar dacă sunt furnizori sau ar putea exista furnizori care vin cu prețuri mai mici decât noi, pentru că, într-adevăr, unele țări au posibilitate, probabil prin anumite subvenții sau prin anumite ajutoare, ascunse sau mai puțin ascunse de la stat, să vină cu un preț de dumping în România. Ei bine, eu sunt convins, cel puțin în momentul de față, că la Carrefour România se face un efort foarte mare ca să țină producători în raft, cu toate că ar putea oricând să aibă prețuri mai mici decât de la noi producătorii. Bineînțeles, noi fiind producători mici avem și costuri mai mari de producție. Asta este o chestie foarte normală, având în vedere nivelul business-ului nostru. Dar numai prin această susținere putem să ajungem și noi la un preț corect, atât față de retailer, cât mai ales pentru clientul final, pentru că până la urmă clientul final trebuie să aibă un raport calitate-preț cât mai bun. Atât de frumos ai spus, Mihai, încât eu, concentrându-mă 99% pe zona de vin și deschidem vinul românesc, care este primul program național dezvoltat de Carrefour România și dedicat în egală măsură producătorilor mici, producătorilor mari, cumva în zona de susținere și promovare a vinului românesc, inclusiv între noi, români, nu doar în afara țării. Așadar, este o zonă care, replicată altor industrii, poate deveni o sursă de inspirație atunci când vine vorba de promovarea României sau de brandul de țară. Mai există și cooperative care lucrează cu Carrefour România, cooperative pe parte de legume, fructe și care funcționează foarte bine. Chiar am avut ocazia să cunosc câțiva oameni din cooperativa respectivă care mi-au spus, noi nu ne puteam vinde marfa niciodată la prețul ăsta, un preț mult mai bun, atenție, decât dacă și-ar fi vândut-o individual, dacă nu venea Carrefour, care practic i-a organizat sub formă de cooperativă, pentru că și pentru Carrefour este foarte greu să se ducă din punct de vedere logistic sau să vină un producător cu varză, cu o dubă de 3 tone jumate, să ducă la depozitul logistic. Ei au nevoie de un plan logistic foarte bun, cel puțin pe zona de legume, fructe, pentru că, la fel ca și produsele noastre, sunt mult mai perisabile ca alte produse, cum vinul, să zic așa. Cum recunoști un pește dacă este proaspăt sau nu când mergi? Mulțumesc pentru întrebare. Chiar am insistat foarte mult pentru a conștientiza consumatorul de peștele pe care îl cumpără în momentul în care se duce fie la supermarket, fie în piață. Indiferent, pentru că foarte mulți comercianți, cei mai mulți în zona de piețe și de pescării, vor să păcălească clientul final prin tot felul de tertipuri ca să cumpere peștele mai puțin proaspăt decât ce au pe stoc în spate. Și, într-adevăr, mi-am luat puțin hate de la Salutăm pe toți cei care antreprenorii din domeniu, dar sunt câțiva, cel puțin pe peștele proaspăt, sunt câteva detalii la care trebuie să fim atenți. În primul rând, el trebuie să aibă pielea lucioasă, să nu fie pielea uscată sau să fie, ajunge la un moment să fie chiar abrazivă pielea peștelui dacă este veche. În al doilea rând, de fapt, hai să nu le mai spun, să le luăm la rând, pentru că dacă mă întrebați pe mine, toate sunt la fel de importante. Da. La branhii. Branhia peștelui trebuie să fie roșie, maxim rozalie. Cu cât își pierde din culoare, cu atât peștele trebuie evitat, fără doar și poate. După care ochii. Ochii peștelui trebuie să fie la fel lucioși, să nu fie ieșiți din orbite. În momentul în care peștele are ochii ieșiți din orbite, în momentul acela, la fel, este un pește care nu este proaspăt. Și, bineînțeles, dacă există posibilitatea, burta trebuie să fie fermă, să nu fie moale. Mirosul, iar este un aspect
foarte important la pește. Eu, ca și consumator, mi-am luat țeapă cel puțin pe partea de fructe de mare. Am preferat să iau dintr-un magazin fructe de mare decongelate, pentru că fructe de mare, ca să fie clar, fructe de mare proaspete în România, nu știu dacă și-ar permite cineva să cumpere fructe de mare efectiv proaspete, pentru că ele trebuie aduse pe avion cu frig. Sunt, cred că, foarte puțini comercianți de fructe de mare proaspete. Tot ce este, sau ceva, să spunem așa, 95% din fructele de mare care se consumă și peștele care nu se produce în România, vin congelate. Cele decongelate, iar mai apoi vândute pe pad de gheață. Și eu, conștient că e mai bine să cumperi congelat și chiar încurajez consumatorii de pește care nu se produce în România sau haideți să mergem până în Grecia, maxim, îi încurajez să cumpere peștele congelat, pentru că procedura de congelare a peștelui în majoritatea cazurilor peștelui și fructelor de mare se face foarte rapid la o temperatură de minus 40 de grade pe tunelele de congelare și își păstrează foarte mult, cam 95% din proprietăți. Deci e mai indicat să cumperi pește congelat dacă nu e sigur pe peștele de pe patul de gheață proaspăt, să-i spunem așa. Așa se vinde pește proaspăt, deși este pește decongelat. Ceea ce ai spus tu mai devreme se aplică în egală măsură peștelui de apă dulce și peștelui de apă sărată, corect? Corect. Peștele de apă sărată are o rezistență mai mare în frig și ținut într-un regim foarte bine controlat de temperatură. Pentru că la pește este foarte important să nu se rupă lanțul termic din momentul în care este preluat din baltă, ocean mare, până când ajunge la consumatorul final, sub orice formă ajunge, fie că ajunge ca și zacuscă sau ca medalion întreg și așa mai departe. Și chiar asta a fost problema noastră cea mai mare, logistică. Bine, la început nu eram noi fer convinși că o să reușim. Carrefour ne-a pus să vindem peștele proaspăt în caserolă cu 0,2 grade. Deci ca să fie și mai siguri de calitatea produsului în momentul în care este cumpărat de client, au vrut să avem 0,2 grade și noi ne-am panicat cum să facem cu 0,2 grade, dar cu toate astea n-am avut până în momentul de față și cred că am reușit să vindem pește proaspăt cam peste 100.000 de caserole de pește proaspăt la Carrefour și n-am avut nici măcar o singură dată retur de calitate, pentru că toată marfa care ajunge în rafturile Carrefour îi se face un control de calitate de la depozit, ceea ce înseamnă control de temperatură, control estetic, de miros, îi se face un control foarte amănunțit pentru fiecare lot care intră în rafturile Carrefour. Și până acum am avut norocul, bine, am și fost foarte atenți pe zona asta, să nu avem nicio retur pe partea de temperatură. Am avut retururi, într-adevăr, pe greșeli de etichetare, acolo a fost vina mea, mi-o asum, dar asta îi se poate întâmpla oricui ca să aibă greșeli, să zic așa, omenești. Absolut. Și care nu afectează clientul mai ales. Ai spus până acum, Mihai, ce înseamnă un pește proaspăt, dar un pește de calitate, cum reușești să-l recunoști? Aici e o discuție foarte vastă, pește de calitate. Mie îmi place să folosesc ChatGPT. Îl rog pe ChatGPT, am de ales între 3 specii. Și îl rog pe ChatGPT să-mi facă și mie un tabel pe valori nutriționale, inclusiv cu omega-3, pe cele 3 specii de pește, pe 100 de grame. Și stau pe telefon, mă uit pe ChatGPT și mă uit în raf să văd ce am. Și am avut o surpriză foarte plăcută să descoper că peștii noștri de apă dulce din bălțile din România se bat cot la cot cu pești de import, cu somon și cu alte specii, pe parte de valori nutriționale și prețul este câteodată chiar la 20-25% din prețul celor pe care le importăm. Este absolut fascinant. Dar între valorile nutriționale, la ce te uiți în mod deosebit când cauți un pește? La proteină. Eu sunt fan omega-3, adică din punctul meu de vedere, lumea, și asta e o chestie oarecum care ne-a fost și indusă de mari importatori de somon în România, de omega-3. Dar omega-3 se împarte în același timp în 3 substanțe. Una dintre ele care este neutră pentru corpul uman, nu face nici rău, dar nici bine. Una face puțin mai mult rău și una care este foarte bună. Ei bine, somonul are foarte multă concentrație de substanța neutră. Iar peștii noștri, de exemplu, novacul, fitofagul, crapul, au mai mult procent de omega-3 sănătos pentru corpul uman decât somonul. Și, repet, la un preț mult sub jumate față de prețul somonului. Și de asta eu încurajez foarte mult să se consume, pentru că noi avem, într-adevăr,
există percepția aia, dacă este ieftin, nu este de calitate. Ei bine, nu este așa, pentru că fiecare produs pe care îl consumăm are un cost în spate. Somonul, de exemplu, are un cost foarte mare de furajare. Mai este partea logistică. Să aduci somonul din Norvegia în România costă foarte mult. Cutiile, inclusiv cutiile de polistiren cu care sunt transportate, alea au un cost de undeva la 50-60 de euro, cenți per kilogramul de pește. Sunt foarte mulți factori pe tot lanțul de aprovizionare care intră în costul final al peștelui. Cel mai mare preț îl are furajarea. Costă undeva, în funcție de specie, până la 60-70% din costul speciei. Eu, de exemplu, sunt foarte mare fan Phytofac și Novac, pentru că este un pește care nu te lasă să-l furajezi. Este un pește care se hrănește natural. El filtrează fitoplanctonul din baltă. Fitoplanctonul este un fel de algă de apă dulce. Omega-3 se găsește în alge de obicei și peștele care consumă alge, practic are foarte mult omega-3. Și de acolo eu îl consider în momentul de față cel mai sănătos pește care se găsește în apele interioare din România. Problema este alta. Este un pește ieftin, pentru că dacă nu-l furajezi și costul lui este mult mai mic decât cel al crapului, ca să fac o paralelă cu un pește tot de apă dulce din România, care într-adevăr prețul lui undeva la 60-70% din prețul este făcut de furajul pe care îl aplică crescătorii. Care sunt riscurile cu care voi aveți de-a face cel mai des în activitatea pe care o desfășurați? Avem riscuri fixe și riscuri mobile, să le spun așa, ca să mergem puțin în partea de contabilitate. Riscurile fixe sunt braconierii, cormoranii, pelicanii, care sunt, a spus cineva mai de mult, dar nu l-a crezut nimeni. Un stol de cormorani poate să mănânce 20 de tone din producție în mai puțin de o săptămână. Nu mai spun de pelicani, noi ne-am evit acum vreo lună de zile cu 5-600 de pelicani pe delta din Tersate și pelicanul este puțin mai rău, poate să-ți mănânce și 20-30 de kilograme de pește fără să se sature într-o singură zi și dacă multiplicăm cu 5-600 este o reală problemă pe partea de producție. Și riscurile noastre mobile, de fapt e unul singur din punctul meu de vedere, este statul român. Noi am avut foarte multe întrevederi cu Ministerul Agriculturii, ne-a spus, vreți să vă ajutăm. Și i-am rugat, mai bine ne lăsați în pace decât să ne ajutați cum ne-ați ajutat în ultimii, să spun așa, din 2007-2008, de când am început ultimul program, cel puțin programul care încă se plătește acum, că intră pe următorul program financiar european. Investiții europene, cum au fost în toate domeniile, cel puțin de agricultură din România. Problema mare că din cauza unor oameni care au scris ghidurile, practic ei trebuie să respecte un regulament european când elaborează niște ghiduri ale solicitanților pentru fondurile respective. Ei au interpretat greșit regulamentul european. Noi, beneficiari de bună credință, am făcut proiecte exact bazate pe ghidul scris de minister, ca acum să ne lovim de faptul că trebuie undeva peste 85 de firme, cred că am ajuns la 100 de firme, din domeniul pisciculturii românești, care producem undeva la 90% din producția totală de pește din România, să trebuiască să dăm bani înapoi pe proiectele accesate din 2012-2011 până anul trecut inclusiv. De ce sume vorbim, Mihai? La mine undeva de 2 milioane de euro, la altul 6, la altul 200 de mii. Sumele sunt relative în funcție de fiecare proiect și fiecare beneficiar. Problema mare este că noi trebuie să dăm acești bani înapoi. Am fost, bineînțeles, la multe ședințe cu ministerul, cu funcționarii din minister, unii dintre ei care chiar au scris ghidurile respective și m-au întrebat, dar dacă luai credit la bancă nu trebuia să dai bani înapoi? Și le-am răspuns la fel de franc cum mi-au pus întrebarea, dar poate nu luam credit la bancă sau poate nu mai făceam investiție. Pentru că decât să faci o investiție care te poate băga în faliment, că aici este un efect de domino. Ei practic îți pun sechestrul pe bunuri, pe conturi, îți fac copiri pe conturi, tu după aia nu mai poți să îndeplinești criteriile de monitorizare, criteriile de performanță pe care tot ei te obligă să le respecti. Nu mai poți să-ți ții angajați, relația mea comercială cu Carrefour se închide în momentul 2 în care mi se pune copire pe conturi, eu nu mai pot să fac producție și nu mai pot să respect indicatorii financiari dați tot de ei. Și, practic, ei o să bage în faliment undeva la 85-90% din industria asta care și oricum în momentul de față este ținută de câțiva oameni nebuni și pasionați, pentru că susținută de stat nu este deloc.
De asta am ajuns în România să consumăm 85-90% din peștele consumat în România să fie importat. Sunt și lucruri care dor din multe puncte de vedere, dar și lucruri atât de frumoase încât cred că este și motivația care încarcă entuziasmul de care dai dovadă zilnic din ce văd și rezultatele sunt pe măsură, atât laudele pe care cu siguranță le primești, eu cel puțin de când am început să postez pe canalele mele de social media, pe canalele Wines of Romania, am auzit doar cuvinte de laudă, așadar, încă o dată, felicitări. Mulțumesc mult! Și dacă n-am reușit ieri să parcurg întreaga degustare, pentru că era concurență între vinuri care se potrivește mai bine cu crapul, cu Cabanoș, zacuscă. A fost. Deci dacă aveți ocazia dintre toate preparatele pe care eu am ajuns să le degust, că au fost mult mai multe decât am avut ocazia, neapărat să-i încercați. Se găsesc în Carrefour, Cabanoșii nu, dar poate reușim să-i convingem să-i scoatem. Suntem în discuții, într-adevăr, să băgăm și cabanoșii de pește. Delicioși. Da, și mie îmi plac foarte mult, vă mulțumesc. Ideea care am avut-o la cabanoși ăștia a fost să mergem pe o rețetă cât mai naturală și cu foarte mult pește. La cărnații de pește nu prea cum să pui, cum se pune la cărnatul de porc, să pui cu grăsime sau să pui altceva. Și am mers pe o rețetă foarte simplă și foarte bună din ce am primit feedback până acum. Absolut. Și merge și cu soiul tău, dragă Zghihara, te averești. Dar tu mi-ai adus aici ceva. Așa că picant, nepicant, propun nepicant, dacă ești de acord. V-am adus, să spun așa, produsul meu de suflet. Este zacusca noastră de pește, rețeta este făcută de mama, iar noi am multiplicat-o la nivel industrial. Este rețetă 100% naturală. Are ardei capia, ceapă, morcov. Sper să nu mă certe mama dacă uit ceva. Nu trebuie să se divulge rețeta integrală. Așa este o rețetă tradițională de zacuscă de pește făcută de mama, iar noi am dus-o la nivel industrial. O găsiți în Carrefour România, bineînțeles, sub eticheta Piscicola Prahova Delta din Tresate, zacusca de pește. Acum e foarte important și am făcut și eu la un moment dat un tutorial cum se mănâncă zacusca de pește chiar cu fetița mea. Doamne, ce bine miroase! Grăsimea de la pește se ridică deasupra borcanului și trebuie amestecată puțin înainte de degustare pentru a omogeniza cumva grăsimea de la pește cu peștele. Singura reclamație pe care am primit-o într-adevăr de la un client Carrefour care m-a sunat, pentru că eu am numărul meu personal de telefon pe toate rețelele de socializare, inclusiv pe site-ul nostru de prezentare, m-a sunat să mă certe că are foarte mult pește. Și am spus, îmi pare rău, dar chiar este o reclamație de care mă bucur. Nu am cum să vă spun că îmi pare rău că m-ați sunat să mă reclamați. Marina, o să te rog să guști. Deci are un miros, dragilor, chiar dacă ce bine miroase, deci și ceapa, și capia, și deci peștele este, dar într-un complex de arome atât de invitant. Eu de obicei, îți spun foarte sincer, când mă apuc să desfac un borcan, practic mă ambiționez să-l termin de fiecare dată. Bine, acum nu vreau să par foarte mâncăcios, deși sunt, dar o să iau și eu o gură. Mi-ai făcut poftă. Trebuia să așteptăm prea mult ca să avem și pâine proaspătă de la cuptor aici, de la The Great Hill, dar să știți că pâinea este absolut senzațională aici și am ceva așa, cineva îmi spune că s-ar putea ca pe viitor să se afle inclusiv aici această zacuscă. Noi ne-am bucurat foarte tare și chiar noi ne axăm foarte mult și pe băcănii, magazine mici, restaurante, pentru că noi mergem foarte mult pe ideea de a socializa cu clientul nostru final. La restaurante, de obicei, când ți se recomandă un produs, ai mult mai mare încredere în produsul respectiv. De obicei, când te duci în supermarket, eziți. Până nu cumperi prima oară, eziți să cumperi orice produs nou. Pentru că e o chestie omenească. Dar la băcănii, de obicei, băcăniile și-au clienții lor. Și când duc un produs și am băcănii cu care lucrez,
Eu m-am dus cu produsele efectiv să le guste. Înainte să ei mă contactau pe mine să lucrăm împreună și înainte să lucrez cu ei, le-am spus, uitați aici mostre, vă rog să le gustați de față cu mine, să spuneți dacă vă plac, dacă nu e nicio problemă. Și până acum n-am avut nicio băcănie cu care am avut acest test și cu care n-am lucrat. Și bineînțeles, am vrea foarte tare să intrăm și pe zona de restaurante, pentru că mie mi se pare un aperitiv excelent de pește, cam tot ce facem noi și care se potrivește foarte mult cu partea de socializare, vin și familie. Prieteni. Una a fost ieri zacusca asta, dar acum, după ce am ascultat pendelete povestea și desfăcută proaspăt, mirosul care a venit este, deci, dragilor, indiferent că iubiți zacusca sau că iubiți sau nu peștele, neapărat să încercați această zacuscă de pește Novac, văd că scrie. Da, este zacusca de Novac. De Novac. Îți mulțumesc din suflet, Mihai. Cu mult am depășit noi timpul pe care ne-l propunem pentru podcasturi, dar efectiv n-am reușit să mă abțin în a te întreba ceea ce cred că este util și va fi util ascultătorilor și celor care ne-au urmărit. Multă baftă, mult succes în continuare. Multe salutări familiei tale, multă putere de muncă și țineți-o tot așa că e bine pentru absolut toată lumea, indiferent că vorbim de consumatori sau de pur și simplu români care se mândresc cu oameni faini așa cum sunteți voi. Mulțumim mult, Mariana, și eu îți mulțumesc pentru invitație și, bineînțeles, abia aștept să ne vedem și peste 2 săptămâni. Bravo! Așa cum le mulțumesc și Crinei și lui Rareș de la domeniul Lanverești, pentru că mulțumită lor te-am cunoscut, te-am întâlnit și chiar aveți lucruri în comun, să știi, din punct de vedere cel puțin a valorilor care sunt transmise în businessul în care voi activați. Cred că să înțelegem și așa de bine. Le mulțumesc și prietenilor de la Carrefour pentru susținerea producătorilor locali, pentru susținerea vinului românesc. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania, iar până atunci vă invit să urmăriți paginile de social media Wines of Romania, Delta dintre sate, abonați-vă la canalul de YouTube Wines of Romania și ne vedem la Grow Wine. Cheers!